Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la al doilea episod de pe serverul meu, evident, extremă nu. Și da, după cum vedeți așa, băieții au mai muncit. Ce ați muncit, mă? Ia spuneți și voi. Am făcut aici Warp PvP, am făcut și... Stai mă. Acea era Warp piscină, nu? Da, era și Warp piscină, e și Warp PvP și Warp Staff. Warp Staff. Foarte multe Warp-uri. Da. Eu las mai mult acum pe băieți să explice, fiindcă ei au muncit aici mult. Și da, eu nu știu ce au făcut și da, le las pe ei. Da. Aca și-a primit administrator. Da, cum vedeți în chat. Da. Ia. Ei, bălăceală. Bă... Da, m-am cuiat! What? Ce? Da, uite-te, frate, și la ei. Nu știe nici măcar să pună apă la... Ăla zicea să facem gravity. Da. Replace 236 aer 230. Uite, să facem așa. Dar nu merge să pun apă, nu? Bă, să-i prost. Stai mă. Mă, dar de ce nu merge să punem apă? Hai, lasă, că facem așa, uite cât de fain arată. Design frumos. Hai să vedem. Deci, Warp Staff. Ia, mi-e plecat. Păi s-au pus peste tot apă. Gata. Da, unde a făcut și Warp Staff-ul, frate? Ăștia. Ce fac ăștia? Tu știi unde a făcut Warp Staff-ul? Nu-i... un fel de... Stai. E pe aici, lângă... Shop. Spawn. Da, lângă shop. Bine. Cum ai dat comanda să intri înăuntru? Păi dai /warp staff. Mă, spate. Bă, spate. Păi știu că acolo e Warp Staff-ul. Am mai pus eu niște bariere. Da, am văzut de ce ai pus. Dar tot am intrat. Stai. Să iau asta de aici. Lol, pe mine nu m-a pus ca administrator. Păi azi nebun, mă. 2 administratori. E fondator când i fost. Cât de crasănaci pot fi. Fondator. Eu nu sunt fondator. Ei bine, eu ce fac acum? Eu doar... Mai mă uit ce a făcut serverul pe aici. Mai vedeți și voi. Evident, serverul l-aveți în descriere și... Nu uitați să mai dați cât mai multe like-uri, subscribe-uri și... Da. Ia cum a ieșit. Hai că a ieșit bine. Auzi, Lexandi, deja cere fondator. Opener, nu fondator. Gradie de opener, după aia fondator, după administrator, dar nu. Dar nu îi dau apul astăzi. Fiindcă... Ai văzut că el nu prea a făcut nimic, de el a stat doar așa de vrăjeală? Da. Și cere apă, frate, cere apă. Ma ce să faci? Te pui la... Uite, aici frumos, eu... Bă, dar știi ce m-aș fi gândit? Stai unde ești? Bă, pune-mă și pe mine la administrator. Bă, pune-mă și pe mine. Stai. Hop. Tu ești afară, mă. Asta. Așa. Mă, stai, mă, că au venit. Kick, Vlad Asasin, în curci. Trage pe tine, pe Vlad. La tine. Uite, puhere, Vlad. Așa. Și ce naiba făcea? Unde e semnul? E aici, jos, nu știu ce naiba făcea. Fondator Caziva. Mă! Nu, bă, pe Caziva. Stai. Pune-l administrator. Pe Caziva? Da. Deci mine, tu și eu suntem administratori. Așa. Deci aici.
Nu mă, tu ești aici, stai. Bă, care tot vine, mă, stați acolo. Administrator. Nu mai veniți aici, așa. Deci, tu ești în mijloc, stai. Stai, așa. Lasă-mă pe mine, că le fac eu acum. Administrator. Și cu ce culoare vrei să te pun? Cu roșu? Albastru, pui la tot. Albastru, ok. Dar și ce fac eu? Eu o să aleg undeva unde să fac WordStat. Nu, stai. Că suntem toți administratori. Deci, oameni buni, cam ăștia au fost ultimii administratori pe care îi dăm. 3 administratori, nu mai dă niciun administrator, nimic. Așa. Dacă intrați și voi pe server, puteți primi, să zic, un admin, Helper. ceva. Sau helper, sau decide când fost. Ghiși am găsit. Am găsit ori pe ventul. Deci să fac random, supă și am găsit ori pe vent. Administrator. Dar-i pomita și ceva, deci random am săpat și am găsit ori staff. Mă rog, ori pe vent. Am făcut screen. Așa. Și aici caziva. Ce mi-a trimis, mă, pe Skype să vedem? Iau și eu fondator? Nu. Nope. Nu primește nimeni acum, că suntem... Nu. Xandi. Manual de gândire, Xandi. Mă, ce? Bă, tu vezi ce am făcut? Vino la mine să vezi ce... Stai să dau slash, nu? Slash p... Aca. Poți să scrii doar A. Uite, vezi? Administrator. Pe cine e administratorul ăla? Tu ești Knifos, eu aici în dreapta K și ăsta aici ar fi trebuit să fie Caziva, dar nu prea vrea. Stai așa, lasă la mine. Nu, stai, nu sparge. L-am spart deja. Administrator. Uite, așa mi-ar plăcea să scrii. Cum? Ia stai. Uite, gradul cu albastru și numele cu roșu. Păi, nu, hai, că așa scriu. Am găsit lapis. Deși nu-mi pasă. Slash gem 3. Slash 1. Slash păzoi. Slash păzoi. Așa, bun. Am eu. Am găsit bedrock-ul, am găsit bedrock-ul. Am găsit bedrock-ul, am găsit bedrock-ul. Pă bune, am găsit bedrock-ul. Fac 2 etaje, că avem prea mulți oameni, să știi. Ok, administrator. Asta va fi temporar. Așa, nu vii și tu să mă ajut? Hai, stai un pic. Fai, mă doare mâna și capul deja. Stai. Așa e când faci WordStuff sau workshop. Te doare mâna că scrii. Dar nu, trebuie să știi și cu albastru și cu roșu și cu numele și cu... Nu prea le știu eu așa, dar nu cer să mă descurc. Gata, în sfârșit am terminat. Mă, stai să ridicăm astea până sus. De pe la mine. Așa, deci... După... Nifus, ia. Aici și să... 155 2.1 155 2.1 Stai, ce-am scris? Să punem cu ceva, cu ce să punem pereții? Cu... Ăsta. Uai, perfect. Dar cum îi zice? Cu ars și mai cum? Set 155 2.1 Am găsit fucking bedrock-ul. Așa. E bine. Undo. Stai. Așa. Set.
Să faci și la parter. Vezi că a rămas... Bun, vezi că a rămas găură la parter. Uite, faci o scară pici așa. Ok, stai. Și aici, eu aici fac scările, stai. Scările, unde sunt? Ui, aici, gata, le-am găsit. Eu nu mai știu cum să numesc scările. Ăsta, wood stairs. Aha, am găsit. Eu vreau din ăștia, din sandstone. Din sandstone. Sandstone. Mi se pare șmecherea. Ia să așa, să le găsesc. Le-am găsit eu deja. Stair. Gata, l-am găsit și eu. Va fi mai greu. Nu, va fi foarte ușor să le pun de fapt. Nu așa, bă, nu. Așa îmi plac mie să le pun. Așa le-am pus și pe Bă, pune așa mai ușor. Uite-te, cât de ușor e așa. Nu chiar. Așa, gata. Aici, hai să punem iar ce semn. A găsit diamante. Mă, ce fac ăștia? Ăla și-o dat de OP, ăla... De o pui Xadi, de o pe vreodată. Habar n-am. Eu mă uit în consolă ce-au făcut. Dar mi-e că am blocat consola. Și aici sus, acum în sfârșit punem... Bun. Oameni buni. Deci, cam atât cu acest episod. Eu am fost Adi și ne vom revedea data viitoare la un episod. Hai, pa, pa! Oricum, o să facem alt episod după acesta.